Aș vrea să vă aduc aminte, dragii mei, cei care sunteți membri sau cei care doriți să fiți membri în biserica aceasta și nu numai în biserica aceasta, care este scopul final al bisericii, al închinării noastre, al participării noastre la biserică. Dacă vrei să mă ajuți, am folosit un slide, o imagine potrivită și mi-ar plăcea să se imprime și în mintea dumneavoastră această imagine. Am fost adeseori întrebat care este scopul bisericii, de ce venim, care este scopul creștinismului. Poate sunteți aici oameni care încă nu v-ați dedicat lui Dumnezeu. Bine, în seara aceasta rugăciunea mea pentru echipa de conducere și pentru Biserica Geneze este ca fiecare membru al bisericii sau fiecare participant în seara aceasta să treacă prin toate etapele vieții spirituale. De altfel, asta este procesul uceniciei la care ne cheamă Hristos și imediat o să citim câteva versete din Scriptură. Dacă sunt oameni în seara aceasta care, spiritual vorbind, încă n-au o legătură clară cu Dumnezeu, poate cochetează cu creștinismul, poate fac parte dintr-o familie tradițională, dar încă nu au experimentat viața cu Dumnezeu, în seara aceasta e momentul tău. E momentul potrivit să te dedici lui Dumnezeu și dintr-un om pierdut, poate ar fi fost fain acolo în gaură aceea să facem o cruce mare, pentru că singur mod prin care poți să ajungi de la moarte spirituală la viață veșnică sau viață spirituală este doar prin crucea lui Iisus. Și așa se naște omul din nou și ajunge un bebeluș spiritual care învață să umble. Deocamdată nu umblă cu două picioare, umblă de-a bușelea și așa ne naștem cu toții din nou. Suntem copii, mai cădem, mai gafăm, mai ne ridicăm din nou și suntem apropiați din nou de cruce și de Dumnezeu. Iar ne pocăim, iar mai cădem, iar venim la cruce, iar ne mărturisim, iar venim în față. Și iar ne rugăm unii pentru alții. Și apoi, ușor, ușor, începi să umbli, începi să pășești prin credință, începi să ai niște picioare sănătoase și începi să pășești cu credința și cu îndrăzneala pe care Dumnezeu ți-o dă. Și bineînțeles, ajungi la vârsta a tinereții spirituale când ești matur, acum oarecum matur, ești pe picioarele tale, ești pe cont propriu, poți să iei decizii spirituale, ai discernământul din partea lui Dumnezeu. Și vine ziua în care începi să ai și copii spirituali. Dragii mei, vreau să vă spun că am crescut într-o biserică pentecostală și, din păcate, n-am știut că trebuie să fac asta. Am crezut că viața creștină înseamnă să vii la biserică, să participi la un program, să dăruiești bani, să postești, să te rogi, să te sfințești în viața ta personală, dar prea puțin am înțeles că viața mea de creștin înseamnă multiplicarea mea, înseamnă investirea mea în alții, înseamnă nașterea spirituală altora. Și ce frumos îmi place despre Apostolul Pavel, care vorbește despre copiii lui spirituali. Și la un moment dat spune că deși aveți mulți învățători, doar unul singur vă este părinte. Oare câți copii spirituali ai dus la Domnul? Câți oameni ai putea spune în viața ta de 20, de 40 de ani de credință, poți să spui, Domne, ăștia sunt oamenii cu care o să mă prezint înaintea lui Dumnezeu. Nu că i-am născut eu din nou, Duhul Sfânt face asta. Dar cu ajutorul Dumnezeu i-am introdus pe acest proces, pe această cale a creștinismului. Și vine ziua când după ce ai născut la rândul tău și ai ajutat oamenii, te-ai investit în oameni, când ajungi un bunic spiritual, un om care poate nu mai ai energia tinereții și nici măcar a elanului în care aveai poate copii mici, dar acum ai discernământul, ai experiența, ai aceste lucruri care pot ajuta Biserica lui Hristos. Și ce frumos este să vezi un bătrân care îmbătrânește frumos. Să vezi un om care își înțelege chemarea, rolul, care nu mai este în prim plan, ci acum este ca Moise, nu în mijlocul poporului, ci deasupra poporului, sus pe munte. Și nu mai luptă el cu poporul și pentru popor, ci el luptă spiritual în rugăciune pentru oamenii care sunt pe prima linie. Facă bunul Dumnezeu, nu doar ca unii să ajungă bunici spiritual, ca fiecare dintre dumneavoastră, la oricare vârstă v-ați afla acum, să mai faceți un pas înainte. Iar sper că în acest nou sezon spiritual, oriunde te afla, la sfârșitul lui, în 2024, să spui, hei, am mai făcut un pas. Am mai crescut, am mai progresat în viața mea spirituală, astfel încât am ajuns poate de la un bebeluș spiritual în care îmi place, nu-mi place, asta e tot ce înseamnă biserica, la un copil spiritual care începe să umble și să aibă și el o viață personală cu Domnul, experiențe cu Domnul și apoi mai departe către tinerețe și apoi către părinte și apoi către bunic spiritual. Ce ziceți, se poate? Eu cred din toată inima mea că suntem chemați la o închinare de o asemenea învergură. Suntem chemați să creștem spiritual.
pentru că una dintre problemele, și cei care mă cunoașteți mai îndeaproape știți că inima mea bate spre ucenicie. Pentru că dacă ne uităm în Scriptură, una dintre cele mai mari probleme ale bisericilor din vremea, din primul secol, nu a fost că n-aveau daruri spirituale. Nu a fost că n-aveau experiențe cu Domnul, ba da, ci că au rămas undeva blocați în stadiul acesta al creșterii spirituale. Și Apostolul Pavel, în nenumărate epistole, este nevoit să le scrie: voi încă sunteți bebeluși spirituali, copii care doriți laptele duhovnicesc. Am vrut să vin la voi cu o hrană mai tare, am vrut să vin la voi să vă învăț lucruri mai serioase, o dogmă mai bună, mai profundă, dar n-am putut pentru că voi încă sunteți certăreți, voi încă, da, șchiopătați, poate chiar de ambele picioare. De aceea, dragii mei, mă rog ca Biserica Geneza să fie o biserică de ucenicie, de oameni care iubesc pe Domnul și să dedică acestui proces al uceniciei. Amin. Bun, haideți să mergem mai departe în Cuvântul lui Dumnezeu și în seara aceasta mesajul se potrivește atât celor care doresc să se întoarcă la Domnul sau care cochetează cu creștinismul, cât și celor care suntem creștini și avem nevoie să mai auzim încă o dată Evanghelia. De altfel, evangelizarea nu este doar pentru cei care s-au hotărât sau care încă nu s-au hotărât, ci eu cred din toată inima mea că Evanghelia este un lucru pe care trebuie să-l auzim din nou și din nou și din nou. Pentru că avem cu toții nevoie să ne sfințim, să ne pocăim, să devenim o versiune un pic mai bună, mai bună a ceea ce Dumnezeu vrea de la noi. Săptămâna aceasta n-am avut de lucru și n-am telefonul cu mine, dar mi-am făcut un update. Ați observat cât de insistent sunt ăștia de la Apple? Nu știu dacă ați observat, îți fac o iconiță de aia roșie și nu știu cum sunteți voi, dar psihic, dacă văd chestii roșii pe acolo, trebuie neapărat să-l apăs. Așa că deși nu prea sunt genul care îmi place să fac multe update-uri la telefon, de data aceasta am dat actualizarea telefonului și de la iOS-ul, nu știu cât aveam, 14.2, 3, 4, nu știu ce, au ajuns ăștia la iOS 17.0.2. Asta este ultima versiune, dacă încă n-ați actualizat-o. Și am zis, mă, ce poate să întâmple? Am dat acolo actualizare și citind îmbunătățirile extraordinare, acolo am zis, mă, acum să vezi ce telefon performant o să am. E, surpriză! Toată versiunea aceasta actualizată mi-a făcut telefonul să meargă și mai prost. Acum, nu știu, nu mai merge, greu, apăs butoanele, response rate-ul este foarte, foarte încet și mi-am dat seama că câteodată aceste actualizări ne încurcă mai mult decât ne ajută. Vă spun lucrul acesta, deoarece poți să dai primul slide în PowerPoint-ul meu, deoarece în seara aceasta aș vrea să vorbesc despre două versiuni ale creștinismului. Sigur, au fi mai multe, dar despre două versiuni ale creștinismului îmi doresc în seara aceasta să vă vorbesc. Creștinismul 1.0 sau versiunea mai veche, sau creștinismul 2.0, cea actualizată, cea mai modernă. Aș vrea să privim la amândouă și, la sfârșit, aș vrea să vă las pe voi să decideți care dintre acestea vi se potrivește sau la care veți să actualizați. Încep prin a vă spune o poveste și sper să mă ajute. Mulțumesc! Câți dintre dumneavoastră ați auzit sau ați văzut filmul Titanic? Mâna sus, haideți! Este seara confesiunii și seara pocăinței. Sper că nu v-ați uitat, știți, scena aceea mai puțin creștină. Bun, ok, măcar o parte dintre dumneavoastră ați văzut filmul, ați citit ceva, poate documentarul sau poate ați citit cartea sau cărțile de istorie. 1912, 10 aprilie, cel mai mare vapor al vremii, cel mai mare obiect pe care lumea îl cunoștea la începutul secolului 20 este acest vapor numit Titanicul. Este fala, este mândria omului modern. Nu mai existase până atunci așa ceva. Este, dacă vreți, Everestul științei moderne. Este fala omului care a spus, domne, secolul 20 va fi secolul în care știința va crește și vom ajunge să înlocuim chiar pe Dumnezeu. De altfel, una dintre mândriile, dacă țineți minte în film, se mândreau capitanii, domne, vom păși în cel mai sigur vapor din lumea aceasta. Nu există nimic care să-l doboare. Dacă țineți minte, la începutul filmului se vorbește în acești termeni. Și ca și cum Dumnezeu ar avea un simț al umorului, fix asta se întâmplă. Acest vapor mergea din Southampton, UK, pentru cei care mai călătoriți, spre Statele Unite ale Americii, traversând Atlanticul. La bord se aflau 2201 pasageri și
Titanicul, cum vă spuneam, a fost considerată cel mai sigur vapor din lume. Însă în mijlocul unei nopți care nu anunța mare lucru, nava aceasta s-a ciocnit, cum bine o să vedeți, s-a ciocnit de vârful unui iceberg. De vârful unui iceberg. Se pare că capitanii nu erau foarte, foarte atenți. Poate ați citit povestea sau cel puțin știți câte ceva despre acest eveniment tragic. A durat, spun istoricii, în jur de 3 ore și jumătate ca această navă să se scufunde în adâncul Atlanticului. Așadar a fost suficient timp, spun cercetătorii, ca această suficient timp ca să se coboare bărcile de salvare, care, fie vorba între noi, nu erau chiar puține, erau aproximativ 70 de bărci care erau pregătite în cazul în care există vreo nenorocire. Nu, probabil, dar nu, dar în cazul în care va fi, avem și un plan B. 70 de bărci erau pregătite în cazul în care se întâmpla ceva. Dacă studiați istoria, un lucru ciudat s-a întâmplat. Acum vă vorbesc lucruri adevărate, nu povești. Primele bărci care fusese coborâte în ocean erau pe jumătate goale. Erau pe jumătate goale și am aici o imagine, sper că merge, dacă nu merge ajutați-mă voi, dați la următorul slide. Aceasta este o imagine mai autentică, da, a ceea ce s-a întâmplat. Aceste bărci care coborau erau în prima fază pe jumătate goale. Capacitatea unor astfel de bărci de salvare era între 60 și 70 de persoane. Slavă Domnului, dacă era un pic mai slim, probabil că te îndreptai spre 70, dacă, da, depinde de ponderea greutății. Însă, surpriza mare este că între 12 și 30 de persoane s-au urcat în primele bărci. Sunt lucruri care le știm, sunt istorici dovedite. Acum, gândiți-vă dumneavoastră un pic la scena aceasta. În jurul Titanicului se scufundă, da? Care se scufundă, sunt bărci care sunt pe jumătate goale, poate chiar, da, un sfert locuibile sau locuite, în timp ce sute de oameni strigă pentru a supraviețui. În timp ce 20-30 de oameni fug dinspre calea pericolului, sunt sute de oameni în apă care s-ar agăța de un fir de ață cumva să supraviețuiască. Și asta este ceea ce unii au numit al doilea dezastru al Titanicului. Deși mai existau atâtea locuri libere în barca de salvare, cu toții parcă în unisou vâsleau nu înspre oameni, ci îndepărtarea oamenilor, departe de locul accidentului. Cu toții în unison vâsleau cât mai departe de dezastru. Reușiseră să ignore faptul că atâția oameni strigau după ajutor. Reușiseră să alunge gândul acesta al reîntoarcerii, pentru că ei erau mulțumiți că erau în barcă. Erau mulțumiți că fusese salvați. Oh, ce bine! Mulțumesc, Doamne, că nu sunt ca aia. O singură barcă s-a întors. O singură barcă s-a întors. Poți să dai la următorul slide. Este barca numărul 14. Avându-l pe ofițer drept Harold Lowe, acest ofițer a spus: eu nu pot să stau nepăsător în fața acestei tragedii. Eu mă voi întoarce cu riscul de a-mi pierde chiar și viața. Lifeboat number 14. Barca de salvare numărul 14 a fost singura istoric, da, pe care o avem, care a fost... dacă vezi, barca de salvare. În timp ce citeam aceste lucruri, Duhul Dumnezeu a început să-mi vorbească mie personal și mi-a zis: Adi, fix ăsta este creștinismul multor oameni în secolul 21. Duhul Sfânt a început să-mi cerceteze inima mea și în prima fază aș vrea ca acest mesaj să fie pentru tine că ești creștin deja. Și poate în seara aceasta și tu, ca mulți alții, ești mulțumit că ești în barca de salvare. Și reușești cumva să ignori zecile și poate sutele și poate miile de voci din Oradea care strigă după ajutor, dar eu nu mai sunt preocupat de aceștia. Sunt mulțumit că cerul este pregătit pentru mine și pentru cel mult familia mea. Nu contează că barca de salvare este mai goală, noi vâslim cât mai departe de locul dezastrului. Și într-un mod ciudat, nici nu mai auzim strigătele lumii acestea, pentru că noi adeseori, și vorbesc dumneavoastră și mie, adeseori suntem prea preocupați cu agendele noastre, cu a construi o împărăție a noastră
și prea puțin preocupați de a mai căuta și a construi împărăția lui Dumnezeu, Matei 6, cu 33. Acest dezinteres pentru oamenii din jurul nostru a dus la un creștinism care cel puțin a adoptat trei atitudini greșite și aș vrea în seara aceasta, dacă trebuie să ne pocăim, să începem cu noi, cei care suntem creștini. Și prima atitudine greșită este acest creștinism comod. Dacă e ușor, mă implic. Dacă e simplu, mă bag. Dacă necesită prea mare sacrificiu, nu mulțumesc, nu sunt interesat. Dacă trebuie să rup din timpul meu liber și prețios, prefer să rămân așa, distant, neimplicat și neroditor. Ăsta este creștinismul multor oameni al secolului 21. Dragii mei, vorbesc realități sau nu? Încă te și supără ăla care tot îți predică despre cruce, despre grupe mici, despre implicare, despre sacrificiu, despre lepădare de sine. Apoi a zis tuturor, dacă voiește cineva să vină după mine, Luca 9:23, să se lepede de sine, să-și ia crucea în fiecare zi și să mă urmeze, fiindcă oricine va voi să-și scape viața, o va pierde, dar oricine își va pierde viața pentru mine, spunea Hristos, o va mântui. Și ce-ar folosi unui om să câștige toată lumea dacă s-ar prăpădi sau s-ar pierde pe sine însuși? Creștinismul comod. Prefer să rămân așa. Apoi avem și creștinii consumeriști. Și o, Doamne, cât sunt în ziua de astăzi. Mofturoși. Un pic să-i deranjezi, un pic să-i scoți din comoditatea lor, din această versiune actualizată, dacă vreți, majoritară a secolului 21 și imediat oamenii aceștia îți părăsesc biserica. Lasă-i în pace. Creștinismul mofturos își trăiește viața după ultima modă și își bazează deciziile, inclusiv cele ce țin de viața veșnică, pe sentimente. Îmi place? Nu-mi place. Am chef? N-am chef. Dragii mei, trebuie să ne pocăim și de acest sentiment și de această atitudine greșită cu care adeseori am fost poate ispitiți să îmbrățișăm și poate pe furiș s-a strecurat în bisericile noastre. Doamne, iartă-ne, pentru că nu despre asta e vorba. Calea uciniciei este calea crucii. Calea creștinismului este calea lepădării de sine. Nu este un creștinism mofturos, nici nu consumerist. Este un creștinism care își asumă crucea și se duce cu ea până la capăt. Mai avem și atitudinea creștinilor tip afaceriști, care pun mereu întrebarea, dar mie ce mi iese din povestea aceasta? Dar dacă mă implic, eu cu ce sunt mai câștigat? Creștinismul acesta care adeseori a făcut ravagi în biserică, pentru că adeseori ție nu-ți iese nimic, dar e vorba despre oamenii aceștia care pierd pe lângă tine și tu nici măcar nu mai ai urechi să auzi. Și când te gândești, apropo, la riscul de a te întoarce cu barca de salvare înapoi după niște oameni, atunci riscul e prea mare. Prefer să mergi înainte, pentru că business vorbind, dar din perspectiva aceasta e mai riscant să te întorci decât să te duci departe de evenimentul tragic. Și partea cea mai tristă, dragii mei, este că foarte mulți creștini în ziua de astăzi nu mai au nimic în comun cu Hristos. Mahatma Gandhi spunea la un moment dat, vorbind cu un apologet creștin, îmi place Hristosul vostru, nu-mi plac creștinii voștri. Vorbea despre ceea ce s-a întâmplat în India. Vedeți, această versiune actualizată este mai comodă. Îți promite îmbunătățiri extraordinare, dar la sfârșit merge mai prost. Pentru că Doamne ferește să vină un val de persecuție, Doamne ferește să vină un val în viața ta, că imediat vezi cum acești creștini renunță. Imediat vezi cum acești creștini devin căldicei, un pic de persecuție să mai vină în rândul nostru, că se duce pe apa sâmbătei toată pocăința noastră. Și ați văzut ce a făcut, un pic de COVID, un pic de pandemie, cât de mulți oameni, cât de mulți creștini s-au răcit în viața lor creștină. Te invit în seara aceasta să iei o atitudine și să ne pocăim cu toții. Doamne, nu mai vreau să trăiești un creștin comod. Nu mai vreau să trăiești un creștin consumerist, mofturos, nici măcar unul de tip afaceri. Eu nu fac afaceri cu tine, Doamne. Eu dacă vin la tine, vin pentru că mi-am asumat calea crucii și calea repădării de sine. Aș vrea să mă întorc la povestea reală a Titanicului, pentru că există și o versă și o veste foarte bună. Pe acel vas, dacă vrei să mergi un pic mai departe, te rog frumos, pe acel vas imens numit Titanicul s-a aflat un om pe nume John.
John Harper. John Harper era un bun evanghelist care venea din Scoția și urma să meargă undeva în Chicago la un tent revival, la o evanghelizare mare. Urma să predice, era printre cei mai buni evangheliști de pe vremea aceea în Scoția. Acum, știu ce poate vă gândiți, poate v-ați gândit ca și mine când l-am căutat pe John Harper să văd dacă este poveste reală. Când am aflat că avea 39 de ani, m-am gândit, frate, eu arăt bine la 39 de ani, slavă Domnului Iisus. Nu pare 39, dar hai să-l credem, pe cuvânt, 39 de ani. Pe vasul acesta se afla și minunea vieții sale. Dacă vrei să dai mai departe la următorul slide. Singura lui fată, frumoasa lui fată, pe nume Annie Jessie Harper. Se pare că soția lui nu l-a însoțit în această călătorie misionară evanghelistică. În schimb, a vrut să-i facă surpriza vieții ei. A vrut să-și ducă singura fiică, care avea 6 ani de zile. Annie Jessie Harper. Acum, John Harper fusese printre primii care au realizat că ceva se întâmplă cu vasul. Știți de ce? Pentru că și pe vremea aceea exista business class și pentru restul. Noi ăștia cu economia. Oamenii care, dacă ați fost pe un vas de croazieră, știți că cu cât urci, cu atâta biletul e mai scump, priveliștea e mai frumoasă. Ăia care stau la subsol, n-aveau ce să vadă prea mult și atunci era un bilet mai ieftin. John era evanghelist, deci ați înțeles dumneavoastră, economy class. Așa că John, când a auzit izbitura aceasta și a văzut că acest vapor începe să scufundă, a văzut deja apa care curgea și a dat seama că este într-un pericol real. Așa că el și fata lui a fost printre primii ce au ieșit afară să-și salveze viața. Știm lucrul acesta pentru că în primele bărci de salvare, fiica lui, Annie Jessie Harper, se află pe lista de supraviețuitori, care a rămas până în zilele noastre. Știm lucrul acesta. Numai că un lucru ciudat s-a întâmplat. John Harper nu se află pe lista aceasta. John Harper, deși era tutorele, avea tot dreptul, legal vorbind, să se ducă împreună cu fiica lui pe această barcă de salvare. O găsim pe ea, pe el nu-l găsim. Și unii au scris despre lucrul acesta, unii dintre supraviețuitori au scris că tatăl nu apare nicăieri. Și cei care au fost cu fetița în barcă, martori, mărturisesc mai târziu cum John s-a apropiat de barcă cu fetița lui în brațe. Și preț de câteva secunde, ținând-o în brațe, a îmbrățișat-o, a pupat-o pe frunte și apoi, uitându-se în ochii ei, i-a spus așa, dragă lui tati, ne vom vedea pe cealaltă parte. Și pupându-o ultima dată pe obraz, i-a dat drumul și a plecat. Mă gândesc adeseori, ce a fi fost în mintea acestui om? Cum adică să-ți părăsești fiica de 6 ani, singura ta fiică? Să nu vrei să supraviețuiești și tu un dezastru ca acesta? Să fii mai interesat de oamenii care pierd? O, da. Pentru că John Harper și-a asumat crucea. El a citit acest text din Biblie și a înțeles că dacă voiește cineva să vină după el, trebuie să se lepede de sine și dacă vrea cineva să-l urmeze, trebuie să-l urmeze până la capăt. Fiindcă cine vrea să-și scape viața, o va pierde. Dar cine își va pierde viața pentru Hristos, o va câștiga. John a fost printre aceia care au înțeles calea îngustă, calea crucii, calea lui Hristos, calea lepădării de sine, calea care nu ține morțiși la viața aceasta. Așa că în următoarele 10 minute, evanghelistul a mers din ușă în ușă, chemând oamenii să iasă afară și a spus așa, citez, femei, copii și orice om care nu-L cunoaște pe Iisus, bătea la ușile oamenilor, ieșiți afară și duceți-vă în grabă la bărcile de salvare. Unii dintre aceștia au crezut că e nebun. Ce nebun o fi și ăsta? N-au înțeles care este pericolul, n-au înțeles ce urmează să se întâmple, dar omul acesta era pasionat de Dumnezeu și de împărăție și avea o povară pentru oamenii care urmeau să fie trimiși în iad. Așa că s-a dus înapoi și de data aceasta a strigat mai tare. Oameni buni, femei, copii și bărbați, duceți-vă de grabă în bărcile de salvare. Raționamentul lui John Harper a fost unul simplu. El s-a gândit, domne, dacă eu mor în noaptea aceasta și sigur voi muri, eu știu unde mă duc. Doar că mă duc mai devreme decât am anticipat. Dar dacă oamenii aceștia mor, ei merg în iad și nu pot să sufăr lucrul acesta, e o povară mult prea grea pentru mine, așa că voi face tot ce ține de mine
ca să câștig măcar pe unii dintre ei. Așa că în ciuda bărcilor care coborau în ocean, John a rămas în vapor predicând Evanghelia. Știa că nu o să mai ajungă în Chicago, dar a zis măcar aici să predic pentru ultima dată Evanghelia. Spre final, când vaporul deja a început să se scufunde de binelea, conștientizând starea gravă în care se află omenirea și oamenii de pe bărca acest, de pe navă, John a început să fie mai grav în tonul vocii. Acum era și mai serios. A început să strige, acum este ultima ta șansă, crede în Iisus și vei fi mântuit. Mai tare, acum este ultima ta șansă, deja era în apă, în valuri, crede în Iisus și vei fi mântuit. Poate, se gândea el, cineva va mai auzi în ciuda acestor valuri mari. Au fost mai mulți care au depus mărturie, doar Dumnezeu știe câți oameni ca tâlharul de pe cruce au crezut în Evanghelie și s-au întors la Domnul chiar în seara aceea. Pentru că, vedeți, în ceasul încercării nici măcar banii, nici faima, nici diplomele, nici statutul social, nici relațiile, am eu un prieten, nimic nu mai contează, ci doar credința pe care o poți accesa prin rugăciune, prin mărturisire în Hristos. În seara aceasta aș vrea să te gândești serios. Pe ce te-ai bazat mântuirea ta? Ce vei face în cazul în care vei ajunge, chiar în noaptea aceasta, în situația tragică în care a ajuns și John Harper și alții? Pune serios întrebarea, în cine ți-ai pus încrederea? În statutul tău? În finanțele tale? În relațiile tale? În sănătatea ta? În înțelepciunea ta? Eu spun în seara aceasta că există o singură cale, se numește Hristos. Un an mai târziu s-a organizat, poți să dai mai departe la următorul slide, s-a organizat un an mai târziu o reuniune a celor care au supraviețuit, iar primul care a venit în față să-și depună mărturie a fost un tânăr pe nume William John Mellors. Tot ce vă spun aici este adevărat, puteți să verificați, nu neapărat acum, dar puteți să verificați mai târziu. Acest tânăr de 19 ani, da? Era un tânăr care nu-l cunoștea pe Domnul. Și acum vreau să vă citesc ceva din mărturia lui, citez din mărturie. Aveam 19 ani când am urcat în vapor. Am fost printre sutele de persoane care au ajuns în ocean în acea noapte și încă țin minte cum mă țineam cu toată puterea mea de acea bucățică de lemn întrebând ce șanse mai am să supraviețuiesc. Valurile erau mari, curenții erau puternici, ne ducea ba în stânga, ba în dreapta. Curentul însă într-o clipă m-a adus aproape de un nebun care striga cu toți plămânii ca în gură de șarpe. Îl cunoști pe Iisus? Mărturisesc că nu eram pregătit pentru astfel de întrebare. Curenții iar ne-au despărțit. Câteva minute mai târziu ne-am reîntâlnit. Avusesem suficient timp să mă gândesc la întrebarea dacă îl cunosc pe Iisus. Îl cunoști acum pe Iisus? A întrebat din nou omul acesta. Domnule, nu-l cunosc, dar vreau să-l cunosc. Din momentul acela, spunea tânărul, ne-am despărțit definitiv. Partea cea mai frumoasă, în seara aceea, William John Mellors și-a dăruit viața Domnului. Și își încheie mărturia lui în fața unei audiențe enorme. Am fost salvat de două ori. Am fost salvat de două ori. Poți să dai mai departe la următorul slide. Și în timp ce vorbea, și-a adus aminte că a fost o barcă. Barca numărul 14. Având un om care a zis, eu nu mă pot opri fără să mai câștig măcar un om. Fără să mai salvez măcar un om. Și după insistențele lui s-au întors și au mai găsit câțiva supraviețuitori. Unul dintre aceștia era William John Mellors. Dragii mei, în seara aceasta aș vrea să mă adresez acestor două categorii de oameni. Sunt oameni care au adoptat un creștinism mai modern. Și dacă faci parte dintre aceștia, aș vrea în seara aceasta să te invit în numele lui Iisus să te gândești serios. Asta este calea crucii? Oare viața noastră de creștin la asta se va rezuma?
la un creștinism comod, la niște scaune faine, la o închinare frumoasă, sau se va duce dincolo de acest lucru? Aș vrea în seara aceasta să te gândești, ești un John Harper al acestei generații sau ești unul dintre cei creștini care sigur au fost în barca aceea, care s-au mulțumit să fie în barcă salvați de Domnul Iisus Hristos? Aș vrea să te gândești în modul cel mai serios dacă este nevoie ca Duhul lui Dumnezeu să-ți stârnească inima în seara aceasta și să iei niște decizii, poate noi, pentru viața ta. Poate multă vreme ai rămas într-un creștinism incomod și în seara aceasta Duhul Domnului vorbește și ție, ieși afară din barcă. Du-te înapoi spre oamenii care sunt pierduți, pentru că sunt zeci și mii, poate sute de mii, de oameni pierduți în Oradea și nu mai este nimeni care se asculte. Iar dacă ești printre ceilalți, un William John Mellers, care poate a auzit de Iisus, dar până în seara aceasta n-ai avut ocazia să-ți predai viața Domnului, aș vrea să te inviți pe tine să te gândești în modul cel mai serios pentru ce trăiești. Dacă în seara aceasta urmează să se întâmple vreun accident tragic și n-ar fi primul și nici ultimul, unde ai merge? Ești pregătit? Ești pregătit să afli răspunsul? În seara aceasta aș vrea să ne rugăm și invit poate echipa de închinare să vină în față, pentru că vreau să ne rugăm pentru fiecare dintre noi. Sunt sigur că te afli cel puțin într-o categorie. Fie ești un John Harper, fie ești un Harold Lowe, un om care a înțeles Evanghelia, un om care a înțeles misiunea și mandatul pe care Hristos ți l-a dat și faci tot ce ține de tine ca să mai salvezi un suflet. Dacă ești printre aceștia, te rog în seara aceasta să te rogi și tu, Doamne, dă-mi mai multă râvnă, dă-mi mai multă pasiune pentru oamenii pierduți din jurul meu, dă-mi ochi să văd și eu ce se întâmplă în jurul meu și urechi să aud strigătul disperat al celor din jurul meu. Dacă ești altul decât John Harper, un creștin comod, un creștin poate care te-a obișnuit cu biserica, cu creștinismul, te invit în seara aceasta să iei o decizie radicală pentru viața ta și să te întorci la calea uciniciei. Dacă voiește cineva să vină după mine, să se lepede de sine, să-și ia crucea în fiecare zi și să mă urmeze, asta îmi doresc și pentru tine și pentru viața mea. Da, dacă ești în seara aceasta dintre a treia categorie, ca William John Mellor și încă nu-L cunoști pe Domnul, te invit în seara aceasta să faci o rugăciune, să vii înaintea lui Dumnezeu cu o inimă sinceră și să spui, Doamne, nu te cunosc, dar vreau să te cunosc. Să strigi din toată inima ta, Doamne, vreau să te cunosc.